Sistemul financiar a fost creat de Anunnaki, de arhoni, de masoni, de cei care vor să mențină populația sub control, să te limiteze, să te mențină sărac. Ascultați bine ce vă spun. Acest sistem o să fie înlocuit cât de curând. Dar faptul că tu lucrezi pentru niște hârtii care au fost printate de masoni și ție îți dă 2000 de lei pe lună la sfârșitul lunii, este cu adevărat o crimă împotriva umanității, împotriva libertății, împotriva suveranității. Acest sistem